Majoritatea celor prezenți în sală au susținut, subiectul va fi pus pe ordinea de zi săptămâna viitoare. Și al doilea subiect ține de introducerea pe ordinea de zi a un alt proiect. La fel, este un demers din partea fracțiunii Partidului Socialiștilor, ce ține de introducerea pe ordinea de zi a proiectului numărul 266 din 29 august 2017, introducerea pe astăzi pe ordinea de zi a proiectului legii privind importul unor clopote. Domnul Găgăuz, vă rog frumos. Да, mulțumesc, domnule președinte, уважаемый господин председатель, уважаемые коллеги. Фракция социалистов просит включить в повестку дня законопроект номер 266 от 29 августа текущего года. Речь идет о законопроекте, который предполагает освобождение от уплаты от ввозных пошлин церковь города Вулканешты за поставку 8 колоколов для строящейся церкви. 2 недели назад фракция социалистов просила коллег поставить на повестку дня и принять данный законопроект, рассмотреть. Тогда было принято во внимание, что отсутствует заключение комиссии соответствующей. Хочу сказать, что на прошлой неделе комиссия положительно дала свое заключение. И также коллеги просили отложить рассмотрение в связи с тем, чтобы изменить позицию правительства, которое выступило против принятия данного законопроекта. Уважаемые коллеги, речь идет о колоколах для строящейся церкви, единственной церкви в городе Вулканешт, в районном центре, где население представляет около 20 тысяч жителей, поэтому это крайне важный объект, поэтому прошу вас включить повестку дня и поддержать принятие данного законопроекта. Спасибо. La acest subiect, domnul Deacu, vă rugăm frumos. Da, domnul președinte, stimați colegi, eu propun să sprijinim această idee, deși guvernul are în plan ca să vină cu o propunere ulterior standard pentru toate situațiile, dar de data asta, deoarece inițiativa e înregistrată, lumea știe acolo, cineva încearcă să speculeze cu idei tent națională și așa mai departe, eu propun să votăm, să sprijinim această idee și deja vom examina propunerea care va veni de la guvern. Mulțumesc. Vreau să întreb Comisia Economie, Buget și Finanțe, domnul Creangă l-am pierdut, relativ l-am pierdut. Să ne comunicați dacă la proiectul legat de clopote există avizul pozitiv al Guvernului. Mulțumesc, domnule președinte. Cu părere de rău, acest aviz nu a parvenit de la Guvern, cu toate că Guvernul am discutat și au spus că susțin ideea respectivă, dar procedural nu este. Vă mulțumim frumos. Precizare, vă rugăm frumos, domnul Deacov. Domnul președinte, eu am vorbit cu domnul Filip, cu domnul prim-ministru și am spus care e situația s-a creat în jurul acest proiect și domnul prim-ministru a spus că el nu are nimic împotrivă ca noi să mergem mai înainte să votăm. Nu, vorbele domnului prim-ministru sunt foarte importante, dar legea spune că avem nevoie de aviz pozitiv. Domnul Creangă, vreau să vă întrebăm dacă proiectul ăsta de lege a fost examinat în primă lectură sau eventual urmează. Este vorba despre, sau autorii, domnul Găgăuz, puteți să ne spuneți proiectul 266 din 29 august 2017. A fost examinat în prima lectură? Nu a fost. Nu a fost. Atunci, eventual, astăzi poate fi examinat în prima lectură și în a doua lectură atunci când vine avizul Guvernului. Domnul Creangă. Domnul președinte, dacă ar fi fost avizul Guvernului, noi îl propuneam deodată în două lecturi, Comisia îl propunea, nu mai facem două lecturi. Oricum nu are sens să-l examinăm astăzi, ca vinerea viitoare să așteptăm avizul. Dacă este avizul Guvernului miercuri, noi vinerea viitoare în două lecturi deodată. Domnul Găgăuz, vedeți ce frumos vă susține tot Parlamentul. Și doar că să respectăm legea și în mod special articolul 131 din Constituție. Propunerea este ca să revenim la acest subiect săptămâna viitoare. Domnul Găgăuz? Бine, давайте тогда включим повестку дня на следующей неделе и просьба правительству рассмотреть данную
нашу просьбу дать положительное заключение, чтобы на следующей неделе мы приняли законопроект, поскольку речь идет о товаре, который давно изготовлен и ожидает ввоза, пока погодные условия позволяют, чтобы мы привезли и установили их. Спасибо. Dragi colegi, e complicat să punem pe ordine de zi dacă nu e avizul guvernului. Asta e chestie de procedură. De aceea, domnul Lupu, vă rugăm frumos. Mulțumesc, domnule președinte. Eu am cronometrat discuțiile noastre care la acest subiect durează de vreo 7-8 minute. Și nu înțeleg sensul lor. Noi am avut 10 de cazuri în trecut, când de la sine, înțelegându-se importanța acestor proiecte, noi am votat aici și guvernul a dat avize pozitive. Sincer să vă spun, nu înțeleg de ce într-un caz particular cumva apar întrebări sau probleme. Propunerea este, domnul președinte, da, la limită de lege, haideți să urmăm practica pe care tot noi am stabilit-o în trecut, să-l punem pe ordinea de zi azi, pe săptămâna viitoare, ca să stop. Și vă spun de ce. O să pornească pe logol discuții, speculații. Noi nu avem nevoie de lucrurile astea, fiindcă în ultima instanță noi o să votăm, așa cum am votat și în trecut. Propunerea este astăzi să o includem pe ordinea de zi pe săptămâna viitoare și când vine avizul, să o trecem în prima și în a doua lectură. Mulțumim. Din partea fracțiunii Partidului Liberal, domnul Apostol, vă rugăm, poftiți. Stimați colegi, dacă lege, lege să fie. Eu nu aș vrea să introducem ordine zi ceva la limita legii. Nu există nimic la limită, sub limită, deasupra limitei. Este lege și atât. De aceea nu trebuie să facem mult. În minima mir faptul că noi discutăm deja foarte mult acest subiect. Trebuie să mergi conform procedurile legale și punct. Și dumneavoastră vreți la clopote? Cu referire la clopote, domnul Vărun, vă rugăm frumos. Да, по ком звенит колокола? Есть așa roman. Un parcă Eric Maria Remarque. Hemingway, da, Ernesto Hemingway. Diacoș cu Lupu a început campania electorală pentru cele 2 mandate din Găgăuzia. Cui nu înțeles chestia asta? Domnul Diacov și domnul Lupu, aveți posibilitatea să dați replică dacă vreți. Că i-ați menționat. Domnul Diacov, replică și spuneți-ne dacă vreți să vă duceți pe circumscripția din Găgăuzia. Poftiți. Eu numai decât vreau să mă folosesc de așa ocazie care ne-a dat-o stimatul meu prieten Voronin și vreau să amintesc că el mulți ani de zile a fost Găgăuz număr 1. De atâta noi cu domnul Lup suntem numărul 2 și numărul 3. Așa că matale acolo ești primul concurent. Dar noi propunem să votăm o chestie absolut normală. Și eu nu prea înțeleg de ce toată ping-pongul ăsta. Prin voința Parlamentului se introduce în ordine de zi și prin dorința Parlamentului se votează în prima și a doua lectură astăzi. Eu înțeleg că Comisia nu are raport, dar asta nu e proiectul care să fie. Dacă doriți, poftim, hai și săptămâna viitoare. La urma urmei, nu e mare problemă. Mulțumim foarte mult. Domnul Lupu, replică, aveți dreptul, poftiți. Mulțumesc, domnule președinte, nu o să dau o replică, fiindcă noi suntem 30 de minute în ședință plenară și n-am făcut absolut nimic. Nu vreau să pierdem timpul aiurea în continuare. Mulțumesc. Mulțumim frumos. Fracțiunea Partidului Liberal Democrat cred că n-a vorbit despre clopote, de aceea vă rugăm frumos, doamna Ciobanu. Fracțiunea Partidului Liberal Democrat cunoaște faptul că atunci când au fost date jos clopotele de pe biserici și mănăstiri, nu s-a cerut avizul guvernului. Așa că hai să nu batem atâtea clopote și să acceptăm propunerea. Mulțumim frumos că sunteți de acord cu propunerile făcute de alți colegi la fel și luând în considerare că fracțiunea deja s-a expus la acest subiect, domnul Țap, nu am să vă dau cuvântul acum, dar numai dacă nu vreți altceva să vorbiți. Domnul Creangă, bineînțeles, noi nu vom pune la vot și nu vom examina astăzi proiecturile de legi, deoarece nu există raportul și nu există avizul guvernului și nu vom încălca legea. Dar să-l punem pe ordinea de zi pe săptămâna viitoare, prin vot. Asta este regulamentar. Cine este pentru ca subiectul numărul 266, proiectul numărul 266 din 29 august 2017 să fie pus la vot și să fie introdus pe ordinea de zi din data de 17 noiembrie, 16-17 noiembrie, vă rog frumos să vă pronunțați prin vot.
Vă mulțumesc foarte mult. Plenul a acceptat propunerea să fie introdus acest subiect pe ordinea de zi. Și luând în considerare că